M-a prins puțin ploaia, dar oricum nu m-au dat așa tare pentru că nu-i distanța mare până la mașină. Asta a fost o zi de pescuit superbă. Am urcat la pescuit pe vreme stătută, puțin înnorată, am prins ceva cleni, chiar a tras fain. Ploaia asta de vară, perfectă. Deci, așa, asta e o zi de pescuit perfectă pentru mine. Am prins cremi foarte, foarte mari, frumos, sălbatici, drill frumos pentru că nu puteam fi las din reglaj pentru că fundul apei este plin de copaci. Atât de rău s-a înnorat încât deja zonele astea sunt destul de întunecate. Oricum, sălbatici cleniștea, deci nici nu poți să-i ții câteva secunde să faci o filmare, să... Mai ales la eliberare, foarte, foarte mult să-ți bat clenii. Dar oricum, foarte, foarte frumos. Păi am și o geacă de ploaie, în caz că plouă, iau geaca și am și wader și... G4 Pro, chiar merită. Îi laud mereu, o să laud mereu wader și ăștia, pentru că sunt cei mai buni wader și bine construiți, Gore-Tex și din mai multe straturi Gore-Tex. 5-3 straturi... Gore-Tex de top, wader și cred că sunt cei mai buni din lume la ora actuală.